Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Galaxy A71 sau telefonul cu care Samsung și-a spălat păcatele în segmentul mid-range. Înainte de merge mai departe, aș vrea să vorbesc puțin despre seria A celor de la Samsung. Cumva niște telefoane mid-range cu look foarte sexy, materiale premium la vremea aceea, adică dacă mai țineți minte, prin 2015 erau telefoanele A3, A5 și A7. Erau foarte arătoase, chiar dacă aveau TouchWiz și așa mai departe, erau printre puținele telefoane mid-range cu aluminiu. Mă rog, existau și alte chinezării și alte firme și așa mai departe, dar totuși era Samsung și era mid-range și avea aluminiu, după care au început să facă cu sticlă cu aluminiu, rezistente la apă și așa mai departe. Iar anul trecut, cumva Samsung nu știu ce a făcut cu seria A. A venit și a pus plastic peste tot. Și au scos niște telefoane pe care le-am iubit și pe care le-am urât în același timp. Nu pot să spun că am fost foarte impresionat de seria lor A de anul trecut. În schimb, știți care mi-a plăcut? A40. Mic, compact, drăguțel și așa mai departe. Nu mai aduc înapoi în discuție. După care au scos modelele S, care cumva erau același model din seria A, dar puțin rafinat. Iar acum au scos A51 și A71. A51 mi-a plăcut foarte mult. Este o nouă filozofie pe care o observ și cumva îți dă o experiență premium. O experiență pe care o găsești doar la telefoanele scumpe de la Samsung. Iar A71, ei bine, este ceva mai scump. Este undeva la 2200 de lei. Deci dacă stai să te gândești la 2200 de lei, ai putea să-ți iei un telefon de la altă companie mult mai performant, dar poate, din perspectiva ta, nu ajunge undeva la calitatea software-ului dintr-un Samsung. Pentru că și ei au început cumva să-ți vândă o experiență, nu-ți mai vând neapărat un device. Și probabil acesta este motivul și pentru care găsim mai mult plastic pe seria A. Trebuie să le dau credit, pentru că, deși este un telefon din plastic, arată ca un telefon premium, cumva când era S3, S4 și S5, erau telefoane premium la vremea aceea, dar erau din plastic și erau destul de bine făcute. Mă rog, S5 discutabil. Nu mi-a plăcut, sincer să fiu, S5-ul când apăruse. Dar anul acesta sunt niște telefoane foarte interesante din plastic și cumva îți dau senzația premium, dar de acum 3-4 ani de zile. Nu contează. Hai, că nu e chiar atât de rău. În schimb, am rămas foarte impresionat de acest telefon la anumite capitole și, bineînțeles, am să vi le enumăr pe acestea. După care vom vorbi și despre ceea ce nu e atât de bun la acest telefon, că nu există telefonul perfect, nu există produsul perfect. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Hai să vorbim puțin și despre specificațiile tehnice. Nu o să aduc camera mai aproape, decât o să vă las să vă uitați la niște imagini cu acest telefon, pentru că sub capotă nu avem absolut nimic diferit, bine, nimic special diferit. Și m-a mâncat curiozitatea, am zis, bă, poate nu mi-aduc eu aminte bine. Exact ca și în cazul lui Galaxy A51, A71 este pur și simplu o variantă mai rafinată a lui A70, adică un design mai modern. Avem acum un pattern pe spate, această cameră, sau mă rog, aceste camere aranjate oribil din punctul meu de vedere. Adică dacă mai țineți minte când ieșise Galaxy A9 2018, toată lumea a sărit în sus că sunt 4 camere una sub cealaltă și atunci parcă nu era atât de rău. Acum sunt 4 camere puse într-un dreptunghi și cu un spațiu gol, măcar dacă puneau acolo un senzor cu infraroșu sau habar n-am, mai puneau ceva acolo. Mergem mai departe către procesor, unde A70 și A70s aveau seria 600, mai precis 675. Acum avem seria 700, 730 mai exact. Primul cluster, adică primele două nuclee, au o frecvență de 2,2 GHz pe acest telefon versus 2,0 GHz pe seria 600. Celelalte 6 coruri au 1,8 GHz. Practic au cu o firimitură mai mult, 1,7 pe ce e vechi, cu 1,8 pe ce e nou. Cu toate astea există mici diferențe pe care le observi doar în momentul în care le ai unul lângă celălalt sau le-ai butonat. Așa dacă stai să te uiți la un review și după aia te uiți la un review la celălalt, cam greu să-ți dai seama. De aceea am luat decizia să le aduc și pe celelalte două în discuție, pentru că mi se pare normal. În final e cam același telefon dacă stai să te gândești, doar că e un pic mai
schimbat. Bun, RAM, ăsta pe care l-am eu aici, dacă nu mă înșel, exact, vine cu 128 de GB spațiu de stocare intern, ceea ce este un plus. Sincer, multe telefoane au început să aibă foarte mult spațiu de stocare intern și dacă stai să te gândești așa, nici măcar nu mai ai nevoie de card. La 128, sincer, abia am reușit eu să-l umplu pe A9. Dar ăsta este un caz izolat, pentru că mie îmi place muzica și îmi place să învărs muzica acolo. Nu toată lumea face chestia asta, nu toată lumea are o chichiță să stea, să facă, să dreagă, să playlist-uri și așa mai departe. Dar consider că 128 de GB sunt suficienți. Poți să faci și backup, poți să faci și backup pe cloud, după aia poți să descarci totul pe un hard sau pe un SSD sau pe whatever. 8 GB RAM cu 128, 6 GB cu 128. Cam asta este plaja în care se învârte acest telefon. Camera. Hai să vorbim despre camera principală. Și aici mi se pare o chestie foarte interesantă. A70 avea camera principală de 32 de megapixeli f1.7. Sărim către A70s 64 de megapixeli f1.8. Sărim către A71 64 de megapixeli f1.8. Deci, camera principală nu se deosebește foarte mult de modelul anterior, de A70s. În schimb, avem ceva nou. 12 megapixeli f2.2, cameră ultra-wide, 5 megapixeli f2.4, cameră macro. Și bineînțeles avem și acel 5 megapixeli f2.2 pentru profunzime. Camera de selfie 32 de megapixeli f2.2 versus celelalte două modele unde aveam tot 32 de megapixeli, dar f2.0. Ceea ce mi se pare din nou o decizie foarte ciudată în ideea în care de ce mi-ai luat f2.0 și mi-ai pus f2.2? Adică, bine, nu că ar face mare diferență acei 0.2, dar totuși era o cameră, trebuia să o lași pe aia. Adică dacă aveai ceva deja bun, de ce pui ceva care nu mai e așa de bun? Nu că ar fi o cameră proastă. Pe partea de conectivitate nu s-a schimbat absolut nimic. USB 2.0, Type-C și Bluetooth 5 și Wi-Fi 5 GHz. Bravo, îmi place. Măcar n-au renunțat la ceva. Evident avem și NFC. Asta pe care l-am eu mi se pare că are NFC, dar există unele zone în care nu există NFC. Există și variante fără NFC, ceea ce din nou mi se pare ciudat. Avem Dolby Atmos, în cazul în care te pasionează acest aspect, deși destul de ciudat, că trebuie să ai conținut compatibil, trebuie să stai liniștit cu căști și e mai multă bătaie de cap să te bucuri de conținut Dolby Atmos pe telefon. 4500 de mAh, 25 de W fast charge pe toate cele 3 telefoane. Acum, hai să vorbim despre telefon în sine. La prețul de 2200 de lei, dacă ai fi să compari, găsești pe piață telefoane ceva mai bune în acest segment de preț și ceva mai ieftine, cum ar fi Mi 9T, chiar și Mi 9T Pro, care s-a ieftinit și are un procesor foarte bun. Este mai puternic, este mai bun decât tot ce oferă Samsung și Huawei în acest segment de preț, dar nu ai experiența aia mai rafinată de software, nu poți să le conectezi, să le linkuiești cu Windows-ul, nu poți să faci chestia asta. Xiaomi au lansat un update pe MIUI 11 și aș vrea foarte mult să vi-l arăt, pentru că au implementat și ei pop-up view, ai o tastatură pe care poți să o pui peste tot pe ecran și... În fine, au făcut și ei ceva similar de la Samsung și dacă vreți vă arăt acest lucru, este destul de interesant și mi se pare o evoluție interesantă a sistemului lor de operare. Între 2000 și 2500 de lei, Galaxy S10e mi se pare o alegere foarte bună pentru cei care vor un telefon compact, deștept, rapid și cumva foarte flexibil. O altă alegere bună ar fi LG V40. Are 845 sticlă, are acel difuzor care se aude foarte bine, iar pe căști se aude dumnezeesc, de ce să vă mint. Doar că nu toată lumea își îndreaptă atenția către LG, pentru că știm cu toții, softul e pe acolo, update-uri nu prea, interfață nu prea, funcționalitate nu prea. Și cu toate acestea, uite că ai un telefon foarte performant care în anumite cazuri pur și simplu se împiedică. De ce? Pentru că software-ul nu este atât de bine optimizat și abia aștept să văd momentul acela în care LG își dă ceva mai mult interesul pe partea de software, interfață și experiență de utilizare, pentru că hardware-ul este foarte competent, iar atunci când am avut eu un LG G7 am fost cât se poate de impresionat de acel boombox speaker, de calitate audio și bineînțeles de ecran și cameră. Personal consider că este un telefon foarte interesant, este un telefon
Foarte bun și din punct de vedere software îți oferă acea experiență apropiată de telefoanele flagship ale lor. Și atunci mi se pare o idee foarte interesantă. Bă, uite, îți dau un telefon mai ieftin. Nu este la fel de performant ca ceea ce am eu de top, dar uite, poți să faci aceleași lucruri pe el, din punct de vedere al software-ului. Nu că toată lumea ar face lucruri productive pe telefonul mobil, dar dacă vrei, deja ai această posibilitate. Și mi se pare un aspect foarte interesant. Cel puțin eu îl consider foarte interesant, pentru că înainte, când aveai un telefon ieftin de la Samsung, n-aveai nici cealaltă. Până la urmă ce aveai? Aveai Samsung Notes, calendarul, același design cumva la aplicația de notițe, de sistem și atât. Dacă vrei un telefon cu o interfață bună, cu suport și, bineînțeles, cu actualizări de software, A71 ar fi pentru tine. Însă rămâne la atitudinea ta să vezi și să cântărești mai multă performanță versus experiență software, pentru că e destul de greu de recomandat telefonul la 2200-2300 de lei. Cu toate astea, nu este un telefon rău. Iar pe partea de fotografie, pentru că am promis că vorbesc despre chestia asta, se descurcă destul de bine. Camera prinde un nivel de detaliu destul de ridicat și se descurcă foarte bine în lumină naturală. În momentul în care ajungi la mai puțină lumină, evident, o să ai granulație puțin mai mare și, bineînțeles, un nivel de detaliu ceva mai scăzut. Am observat un comportament foarte interesant al camerei. Câteodată are shutter lag. Apeși să facă poza, stă el, se gândește și abia după aia declanșează. Ceea ce mi se pare ciudat. Cu siguranță este un aspect tehnic care ar trebui rezolvat din punctul meu de vedere, dar se rezolvă foarte ușor cu un update de soft. Și atunci poate vor rezolva și acest impediment. Mai mult de atât, nu am ce să comentez la acest telefon. Nu sunt atât de multe lucruri de rău de spus despre acest telefon și cumva în sfârșit văd un mid-range de la Samsung destul de bine de tot rafinat, dar cam scump. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Dacă vreți să vă dați cu părerea despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos, sunteți bineveniți și salut!